În mai puțin de o săptămână se va da startul singurei competiții din România care îmbină urcarea montană cu freeride. Mai precis este vorba despre Oslea Hike and Ride, care se desfășura în județul Hunedoara în 17 și 18 februarie. Sute de participanți din întreaga lume își vor lustrui schiurile și snowboardurile și se vor întrece la urcare nemiloasă contra cronometru. Ar fi nevoit să urce un versant pe o distanță de aproape 4 km cu plecare de la cota 1300 și vor ajunge la o altitudine de aproape 2000 de metri. După care vor aluneca la vale prin cele mai dificile cotloane din munți pentru a-și dovedi maestria pe schiuri și snowboard. Acesta este un concurs mai deosebit, e sportul mai extreme decât normale pe care le știe toată lumea. Deci nu neapărat un schi prin porți cum sunt schiurile, cum e schiul alpin, e un schi, să zic, un complex de sporturi. E odată alergarea pe schiul de tură până în vârful Oslea, pe schiul de tură sau pe lângă schiul, cum sunt cei cu plăcile, da, ei fac ca un maraton până sus, sau pe rachete de zăpadă, deci maratonul, cei cu placa poate să-l facă pe jos, pe rachete, cei cu schiul de tură, pe schi de tură, pe foci și acolo se oprește cronometrul, după care se face proba artistică. Cine coboară cu cele mai multe sărituri, pe cea mai interesantă coborâre. Sunt peste 400 de participanți, 400-500. La un moment dat se dă startul la înscrieri și se oprește, cred că după câteva ore, pentru că se înscriu foarte mulți.